Yo, salut și bine v-am găsit la un nou episod din acest joc horror. Ăsta, horror, nu cringe, horror. Care se numește Detention. Care e un joc horror foarte de căcat, dacă stai să mă întrebi pe mine. Așa că azi vom vedea ce putem să facem în continuare, că episodul trecut a fost așa de tămâie mântuială, ce nici eu nu știu ce a fost. Ușa e închisă, păi văd și eu că e închisă, băi dobitocule. Aha, da. Acum am înțeles totul. Sunt prea prost ca să joc. Bă, coaie, bă, dar câte intrări sunt în sala asta de clasă, ești prost la cap? Urcăm sau coborâm? Păi se pare că n-avem de ales decât să coborâm. Aoleo! De paraua! Da, au avut loc multe chestii dubioase, dacă mă înțelegeți, care implicau îngrijitorul școlii și câteva eleve virgine, dacă mă înțelegeți. Ce dracu m-a mutat cu aici, vă treaba asta, sucă, bleaț! Până rezolv eu ceva pe aici, voi lăsa aici un mic song ca să nu vă plictisiți. Pe care sper să nu-mi iau copyright că îmi bag pula. În regulă, păi cam ăsta a fost și episodul de azi, unul cam de căcat, dacă mă înțelegeți. Voi dezinstala jocul ăsta imediat cum am ocazia, că e prea de căcat și ne revedem data viitoare. Ciao!